Giovanni Teitur. Lasă-ți bătrânețele, sărac. Prieteni din Carpați, de la Dunăre la mare, de pe plaiuri și din soare, din Izil și din Cioceni, Comărâciu și Băleni, ne-am strâns noi câțiva cu gați, urăm la gospodați, să le spunem voie bună și pe soare și pe lună, să vă spunem sănătate și în casă, să aveți de toate, viorele clăpăței. Consăteni și gospodari și gospodine și voi domnișoare. Bună ziua, doamnă gazdă, m-am primit să trag o brază. Dar de ce nu măi băiete, vină în casă ca fete, cu rotițe delicate, cu părul lăsat pe spate. Să-mi băiați băiatul. Castaniu, nu mai lăuda, că o știu. Rozulița Brăduleț, Adu, ca să îmbraci din doi voi cu patru baci. Așa cu moșchița, a dat boi, porochiță și vaca pe mășuliță. Și-a dat boi și-a dat vaca să țină la motră fata. Iar femeia lui Neaion, îmbrăcată în palton, uite corpul din cotesc ca să-și facă părul creț. Fruzulița Brăduleț, bravo! E brata mai bravo, că se însera. Ești de colea, și că mai la Galați, unde sunt câini îmbrăcați, rochițe de cucoane, pantofi cu tocul mare. Alții de la Pipiric, unde mor câinii de frig. Iar montanii de căldură și-au pierdut dinții de gură. Fruzulița Brăduleț, bravo! Care mă Pahar, de la București, sus paharul la mulți ani.